Salut! Astăzi o să vorbim despre notele pe grif, cum învățăm notele pe grif și cum învățăm acordurile. O să pornim de la... Am aici desenat griful. Asta este capătul chitării, partea cu cheițele. Pornim de la numele corzilor. Coarda groasă, mi, la, re, sol, si, mi. Mi subțire. Deci asta este coarda groasă, coarda subțire. Ținând cont de semitonurile naturale despre care am vorbit în lecțiile trecute, putem identifica sunetele pe grif. Pornind de la mi, coarda groasă, avem mi, fa. O să fie semiton. Mi, fa. Dacă aici este fa, următorul sunet în gamă, do, re, mi, fa, sol, sol va fi aici, pentru că este distanță de ton între fa și sol. Sol, la, ton, la, si, ton, si, do, semiton. Do, re, ton, re, mi, ton, mi, fa, semiton, fa, sol, ton, sol, la, ton, la, si și așa mai departe. Bun. De pe coarda la avem la, si, este un ton. Pentru că semitonurile naturale sunt si, do și mi, fa. Deci la, si nu este nici mi, fa, nici si, do, înseamnă că este ton. La, si, si, do. Aici este semiton. Do, re, re, mi, mi, fa. Fa, sol, sol, la. La, si, si, do. Semiton. Do, re. Și așa mai departe. De pe coarda re avem re, mi, ton, mi, fa, semiton, fa, sol, ton, sol, la, ton, la, si, ton, si, do, semiton, do, re, mi, fa, fa, sol. De pe coarda sol avem sol, coardă liberă, un ton mai sus, la, si, si, do, semiton, do, re, mi, fa, semiton, fa, sol, ton, sol, la, si, ton, si, do, semiton. De pe coarda si, do, semiton, do, re, ton, re, mi, fa, semiton, fa, sol, ton, sol, la, si, ton, si, do, semiton și așa mai departe. De pe coarda mi o să avem exact aceleași sunete ca și pe coarda mi groasă. Mi, fa, semiton, fa, sol, sol, la, si, si, do. Do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, si, do și așa mai departe. Bun, deci am ajuns la identificarea sunetelor naturale pe baza semitonurilor mi, fa și si, do. Acum, ce se întâmplă între fa și sol, de exemplu? Pe coarda mi am avut mi, fa, semiton, fa, sol, ton. Rămâne un spațiu liber între fa și sol. Ei, acest spațiu liber poate fi ori fa urcat, am învățat în lecția trecută cu diez, diezul urcă un semiton, bemolul coboară. Deci acest sunet între fa și sol poate fi considerat fa diez, dacă îl urcăm pe fa, sau sol bemol, dacă îl coborâm pe sol. Între sol și la, de asemenea, avem un spațiu liber. Acest sunet poate fi sol diez sau la bemol. Între la și si avem la diez, dacă îl urcăm pe la, si bemol, dacă îl coborâm pe si. Între si și do nu mai avem niciun spațiu liber, deci nu mai este loc de niciun sunet. Între do și re avem do diez dacă îl urcăm pe do, re bemol dacă îl coborâm pe re. Între re și mi o să fie re diez
sau mi bemol. Între mi și fa nu mai încape niciun sunet. Fa, sol, aceeași poveste ca aici. Între fa și sol, fie că îl urcăm pe fa și fa diez, fie că îl coborâm pe sol. În felul acesta puteți identifica orice sunet de pe grif. De exemplu, coarda sol. Sunetul sol, coardă liberă. Următorul sunet pe coardă, având sunete naturale, este la. Dar aici rămâne un spațiu liber. Ceea ce înseamnă că aici putem să avem sol diez dacă îl urcăm pe sol sau la bemol dacă îl coborâm pe la. Astfel, toate bulinele verzi o să fie sunete alterate. Toate bulinele roșii o să fie sunete naturale. Așa mai departe. Bun. Acum, ne întoarcem la sunetele naturale. Și o să vă arăt o modalitate simplă de a învăța toate acordurile. Și când spun toate acordurile, o să mă refer la acordurile în stare directă, acordurile de bază. Do major. O să luăm prima formă de acorduri. Do major. Observăm în acest caz că aici avem capătul chitării, da, l-am îngroșat, care în prima poziție este reprezentat de acel prăguș din plastic. Acel prăguș din plastic reprezintă capătul chitării. Prima formă de acorduri pe care o învățăm este forma do major. În prima poziție avem sunetul do, în a doua poziție pe coarda re sunetul mi, în a treia poziție pe coarda la avem sunetul do. Și coardă liberă avem sunetul sol și sunetul mi. O să desenez capătul chitării cu o bară verticală și tonica acestui acord do major este sunetul do, care dă numele acordului. Do, mi, sol, do. Dacă o să mut acest acord într-o poziție imediat următoare, acordul o să aibă tonica pe sunetul de pe coarda la în poziția a patra, adică 1, 2, 3, 4. Am urcat doul de aici cu un semiton, ceea ce înseamnă că acordul nou format este do diez major. Dacă acordul din prima poziție a fost do major, acordul nou format o să fie la un semiton mai sus, adică do diez major. Ce se întâmplă cu capătul chitării? Această bară verticală ne arată că am mutat capătul chitării. Acest lucru putem să-l realizăm fie cu un capodastru, fie cu un bareu. Adică această bară verticală reprezintă degetul 1 care apasă toate corzile. În felul acesta am mutat capătul chitării cu un semiton mai sus, deci am dus și acordul do major cu un semiton mai sus. Ca digitație, dacă în prima poziție acordul era prins cu degetele 1, 2 și 3,
În această situație, degetul 1 va reprezenta bareul, sunetul do de pe coarda si, în cazul ăsta do diez, va fi prins cu degetul 2, degetul 3 vine aici și degetul 4 vine aici. După acest model, dacă mutăm bareul sau punem capodastru în poziția a doua, am urcat încă un semiton mai sus. Tonica este sunetul de pe coarda la sau sunetul de pe coarda si, pentru că și ăsta și ăsta, în cazul ăsta am ajuns la do diez, re. Acest acord este un re major. Și ăsta este re și ăsta este re. Deci acum avem re major. Un semiton mai sus o să fie re diez sau mi bemol. Aceeași poveste ca și la identificarea notelor pe grif. Când avem un acord, vedem care este tonica acordului. Tonica este cea care dă numele acordului. În cazul ăsta, de exemplu, urmărim sunetul de pe coarda la. Avem aici re diez sau mi bemol. Dacă îl ducem mai sus cu un semiton, o să avem acordul mi major. Dacă îl ducem cu un semiton mai sus, o să avem acordul fa major. Un semiton mai sus, fa diez major sau sol bemol major. Mai sus cu un semiton, sol major. Mai sus cu un semiton, sol diez major sau la bemol major și așa mai departe. Ce trebuie să reținem este că dacă am pornit cu acordul din prima poziție și acest acord model este do major, toate acordurile pe care le vom prinde pe grif în forma asta vor fi majore. Da? Deci ăsta era un acord do major. Orice acord de forma asta prins pe grif cu bareu va fi major. Va trebui să învățăm 5 forme de acorduri majore. Forma do major, care mutată cu bareu va fi oriunde pe grif un acord major. Forma de re major, o să desenez din nou capătul chitării, care reprezintă bareul, și la fel, dacă mutăm re major, acesta este sunetul re, pe coarda si. Ne ghidăm după tonica re și vom avea acordul re diez major sau mi bemol major, mi major, fa major, fa diez major sau sol bemol major și așa mai departe. O altă formă de acord major este acordul mi major. La fel o să-i desenez capătul chitării, care acum este prăgușul, dar în momentul în care ne deplasăm cu un semiton mai sus, va trebui să folosim degetul 1 ca și bareu. Deci asta o să fie fa major, pentru că am urcat un semiton de la mi. Tonica în această situație poate fi pe coarda mi sau pe coarda re. O să luăm pe coarda mi. Deci coardă liberă, când am avut acordul în prima poziție, coarda liberă, care ar fi aici, să desenez. Deci coarda liberă era aici, dă numele acordului.
Ne imaginăm că acel capăt al chitării este un bareu, după care începem să mutăm acordul cu un semiton mai sus și avem Fa major. Dacă îl ducem și mai sus cu un semiton, o să fie Fa diez major sau Sol bemol major. Îl ducem un semiton mai sus, avem sunetul Sol. Încă un semiton mai sus, Sol diez sau La bemol. Încă un semiton mai sus, avem La major. Încă un semiton mai sus, La diez major sau Si bemol major și așa mai departe. O altă formă de acord major este, am avut Do, am avut Re, le luăm în ordine, am avut Mi, nu o să urmeze Fa, pentru că am văzut, tocmai ce am văzut, că Fa este un acord care se formează din Mi major mutat cu un semiton mai sus. Da? Deci nu este un acord de bază, nu e o formă de acorduri pe baza căruia se formează alte acorduri. Deci sărim peste Fa. Următoarea formă este forma acordului Sol major. Sol major având tonica pe coarda groasă sau pe coarda subțire. Ne ghidăm după solul acesta. Sau ne putem ghida după solul acesta, care în cazul în care ne imaginăm un bareu aici, ar fi degetul 1. Dacă urcăm această formă un semiton mai sus, o să avem acordul Sol diez major sau La bemol major, o altă formă. Tonica aflându-se pe sunetul La aici, avem acordul La major. Dacă ducem un semiton mai sus, o să fie La diez major sau Si bemol major. Dacă tonica ajunge pe Si, o să fie acordul Si major. Do major, pentru că între Si și Do este semiton, un semiton mai sus. Ăsta o să fie Do major. Deci acordul ăsta, Do major în forma Sol major, o să sune identic cu acordul Do major în forma Do major. La ce ne ajută chestia asta? Putem să prindem acordurile în orice poziție dorim. Următoarea formă de acorduri a fost Sol, urmează La, care are tonica pe coarda La. Bareul ar fi aici, deci avem La major. Dacă mergem un semiton mai sus, o să fie acordul La diez major sau Si bemol major. Un semiton mai sus, acordul Si major, pentru că aici este sunetul Si pe coarda La. Un semiton mai sus, Do major, și uite încă o formă pentru acordul Do major. Un semiton mai sus, Do diez major sau Re bemol major. Un semiton mai sus, Re major. Un semiton mai sus, Re diez major sau Mi bemol major. Un semiton mai sus, Mi major, Fa major, Sol major un ton mai sus, La major un ton mai sus, La bemol. Este un șablon pe care îl mutăm unde dorim, în funcție de tonică, să avem acordul dorit. În gamă ar urma o formă de Si, însă am văzut acum că Si se formează cu forma de La major și s-au terminat sunetele. Deci avem forma de 5 forme de major. Do major, Re major, Mi major, Sol major și La major. Pentru minor, pentru acordurile minore, ca formă avem doar 3 forme. Avem forma lui Re minor, cu tonica pe coarda Si, și tot așa, dacă îl mutăm, Reul când va ajunge, de exemplu, pe sunetul Mi, va fi un Mi minor.
Dacă îl ducem pe fa, va fi un fa minor. Dacă îl ducem un semiton mai sus, avem fa diez minor sau sol bemol minor. Aici avem sol minor. Dacă îl ducem la laul acesta, o să avem la minor. Deci tot ceea ce trebuie să urmărim este sunetul care dă numele acordului. În cazul ăsta, sunetul de pe coarda si de aici sau sunetul de pe coarda re de aici. Pentru că am pornit cu forma de re minor și re este coardă liberă. Deci avem forma de re minor, avem forma de mi minor, pe care tot așa, în funcție de tonică, în cazul ăsta sunetul coarda liberă mi, dacă îl ducem pe sol, de exemplu, o să fie sol minor. Aici e sunetul sol sau pe coarda subțire sol. Dacă îl ducem pe la, o să fie la minor. Dacă îl ducem în poziția 12 pe mi, o să fie mi minor la octavă. Vă reamintesc, în loc de bareu puteți să folosiți și capodastrul. Capodastrul este o bucată de metal sau plastic care mută practic capătul chitării, îl mută în dreapta, pe grif în sus, urcând din semiton în semiton sau din ton în ton, ajungând la tonalitatea dorită. Și a treia formă, deci până acum am avut re minor cu tonica pe re sau coarda liberă re, mi minor cu tonica pe coarda mi și mai avem forma de la minor, care are tonica pe coarda la sau sunetul la de pe coarda sol, sol, la. La fel, aici ne imaginăm bareul, capătul chitării, pe care dacă îl mutăm, de exemplu, pe sunetul do, o să fie do minor. Dacă îl mutăm pe mi, o să fie mi minor și așa mai departe. În felul ăsta puteți lua, de exemplu, acordul do major în stare directă, adică în forma lui de bază. Putem să luăm do major în forma la major, deci ne imaginăm la majorul aici și îl mutăm până când tonica poate fi ori la coarda liberă de sunetul ăsta, ori sunetul ăsta. Dacă ducem sunetul pe sunetul do, acesta este acordul do major în forma la major. Bineînțeles, pentru asta trebuie să cunoașteți foarte bine notele pe grif. Dacă luăm o formă de sol major, vom duce acest șablon, asta e tonica, și avem sunetul sol, la, un ton mai sus, si, do. Deci vom duce în poziția a 8-a și ăsta va fi acordul do major în forma sol major. Dacă luăm forma mi major, de exemplu, tonica este pe coarda mi, aici coardă liberă, și gândim așa: mi, fa, sol, la, si, do. Deci aici va trebui să fie bareul nostru și în cazul ăsta găsim acordul do major în forma mi major. Și o să iau și ultima formă de major, forma de re, care are bareul aici. Deci ca digitația asta ar veni bareul aici, degetul 2 pe sunetul la, degetul 3 pe sunetul fa diez și degetul 4 pe sunetul re. Deci tonica este acest sunet sau coarda liberă re. Deci dacă vrem să prindem acordul do major în forma re, va trebui să căutăm, luăm de exemplu tonica re și să o ducem pe un do. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Deci în momentul în care tonica va fi pe do, acordul
nostru va fi Do major în forma Re. Sper să vă fie de folos. Mă găsiți și pe Facebook, Marius Bob în paranteză Neuro. Dați un like, dați un share. Vă mulțumesc!